Vreau să mulțumesc lui Dumnezeu pentru momentele acestea pe care le avem și în dimineața aceasta. Să putem să stăm liniștiți pe scaun și prin însăși prezența lui Dumnezeu, inimile noastre să fie înălțate tot mai sus. Se întâmplă tot felul de lucruri în fiecare zi în viața noastră și ne dorim foarte mult să știm ce trebuie să facem. Să ne vorbească Dumnezeu, să ne zică, uite, fă treaba asta, fă așa și va fi bine. Și de multe ori oamenii credincioși lui Dumnezeu au nevoie de convingerea aceasta că ceea ce urmează să facă ei este bine. Și despre aceste lucruri voi vorbi în dimineața aceasta. Zilele trecute, împreună cu soția mea, am participat la un curs. Un curs la care erau prezente mai multe familii. E obligatoriu cursul acesta dacă vrei să inițiezi anumite lucruri. N-aș vrea să dau mai multe detalii deocamdată. Însă la cursul acesta au fost prezente două persoane care au început să vorbească despre viața de familie. Despre ce cred ele că ar fi bine să se facă în viața de familie. Însă au început să vorbească și să pună accentul tot mai mult spre ce trebuie să facem noi, nu spre ce cred ei că ar trebui să facem. Înțelegeți diferența? Adică este una să vorbești despre un lucru că așa este și este alta să vorbești despre un lucru că așa crezi tu că este. E o diferență între ce crezi tu și ce cred ceilalți. Și e foarte important când te afli în situații de felul acesta să-ți dai seama dacă ceea ce auzi e de la Dumnezeu sau dacă ce auzi e de la diavolul. De multe ori e pus amprenta aceasta e de la Dumnezeu și când colo în spatele ei, dacă o întorci pe spate, scrie creată de Satana. Și e foarte stringentă nevoia să știi că ceea ce urmează să faci este de la Dumnezeu și nu e de la Satana. Nu știu dacă vi s-a întâmplat lucruri de felul ăsta. Adesea tinerii care se căsătoresc au certitudinea că e de la Dumnezeu persoana cu care vor să se căsătorească. E adevărat? Cei care v-ați căsătorit, nu așa ați avut senzația că e de la Dumnezeu. Și abia după ani de zile se constată următorul fapt. A fost de la Dumnezeu sau a fost de la celălalt. Atunci când vrei să ții un serviciu, e foarte important să știi dacă e de la Dumnezeu sau nu. Pentru că dacă e de la Dumnezeu, va fi bine. Dacă e de la diavolul, va fi rău. Și adesea oamenii sunt înclinați atunci când vorbesc despre serviciul lor să zică e de la Dumnezeu. Dar de unde știi că nu e de la diavol? De unde știi că persoana cu care urmează să te căsătorești nu e ca așa vrei tu? Nu e de la Dumnezeu, poate fi de la diavol. De unde știi? De unde știi? Și acea persoană vorbea așa cu vervă, cu înflăcărare și a început să-L introducă pe Dumnezeu în peisaj. Și în timp ce vorbea despre Dumnezeu ca și cum ar fi de la Dumnezeu, a introdus niște noțiuni de la Satana. Cum mi-am dat seama? E foarte simplu să-ți dai seama. Spune că dacă cei care vorbesc în numele lui Dumnezeu nu vorbesc cu legea în mână, zice că sunt de la Satana. Zice la lege. La lege. La lege. Dacă nu-i conform legii, nu e de la Dumnezeu. Și cineva de acolo s-a simțit îndemnat să lanseze o întrebare. Și a spus în felul următor, următoarele cuvinte. Observ că l-ați adus și pe Dumnezeu la masă cu noi. Și cei din jur au zis, da, e Domnul cu noi, El e în fiecare clipă. Zic, da. Dar, spune acea persoană, dar spuneți-mi, cum vă dați seama că lucrul pe care l-ați făcut și pe care ni-l zice să-l facem și noi e de la Dumnezeu și nu e de la dracu? Și acea persoană a stat un pic blocată, s-a gândit și păi așa simt. Știți ce au simțit alții când s-au lepădat de Dumnezeu? Ce au simțit? Simțit că e totul în regulă. Cineva de acolo, dintre cei care ascultau, s-a simțit repede îndemnat să zică și el ceva. Și a zis, vă dau eu răspunsul. Dumnezeu nu-i întreabă asta.
Am stat puțin așa și am început să cântăresc situațiile și am zis, uite, întâi l-au invitat pe Dumnezeu la masă cu noi, apoi l-au dat afară, unii îl dau afară, unii îl cheamă înăuntru, unii îl împing. Ciudat, ciudat. Și unii nu mai știu dacă e de la Dumnezeu sau e de la Satana ce fac ei. Am nevoie în fiecare zi să știu dacă ceea ce urmează să fac e de la Dumnezeu și nu e de la Satana. Am nevoie să știu lucrul ăsta. Cum am convingerea? Și unul dintre cei care era acolo a zis, păi așa simți. Simt. Nu știu, îmi întreb și eu acum pe tineri. Unii dintre voi urmează să vă căsătoriți. Poate peste 5 ani, 7, alții poate anul viitor sau peste 10, unii poate niciodată. Nu știu, dar cum știți că e voia lui Dumnezeu? După ce o să vă luați? Cine are curajul să ridice mâna să răspundă? Curaj, zic așa, doar că îți trebuie puțin curaj să zici, să ridici mâna să spui. Cum știți? O persoană zice că simți, alta zice că Dumnezeu nu-i întreabă aia. Știți cum s-a încheiat toată situația? Ciudat. După evenimentul acela, cu toate că am stat 4 ore la acel curs, nu s-a mai auzit cuvântul Dumnezeu. Și cu toate că persoana care conducea discuția a încercat din nou să călăuzească așa puțin mințile auditorului spre Dumnezeu, pentru că dacă zici că poartă pecetea lui Dumnezeu, e mai ușor de acceptat. Aici e capcană. Dacă zici că e de la Dumnezeu, oamenii sunt mai receptivi, dar sigur facem, e de la Dumnezeu. Și a încercat să tragă puțin discuția în direcția aceasta și persoana aceea a refuzat și a zis, nu, e un noroc ce mi s-a întâmplat. Noroc odată, noroc de 2 ori, noroc de 3 ori, până la sfârșit am auzit numai de noroc. De Dumnezeu nu țin minte să mai fi auzit la acea masă. Trebuie să am certitudinea atunci când urmează să fac un lucru că e de la Dumnezeu. Și lucrul acesta s-a întâmplat cândva în istorie, cu mulți ani în urmă. A fost un moment în viața unui popor când Dumnezeu a tăcut și n-a mai spus nimic. Nimic. Și cu toate că la biserică se citea din Sfânta Scriptură, ăsta e cuvântul Domnului, zice că Dumnezeu nu spunea nimic. Tăcea. Nu mai era nicio descoperire de la Dumnezeu. Nu mai era nimic. Și oamenii simțeau lucrul ăsta. Care să fi fost motivul? Și spune că în acele vremuri, când existau preoți, existau slujitori, existau oameni care chemau numele Lui Dumnezeu, existau oameni care citeau din Sfânta Scriptură, cu toate acestea Dumnezeu nu spunea nimic. Era o cauză acolo. Se întâmplase un lucru foarte grav. Și într-o noapte, un copil se duce la culcare. Un copil care nu știa prea multe lucruri teologice. Un copil care nu avea experiența necesară, dar căreia Dumnezeu începe să-i vorbească. Știți despre cine e vorba? Samuel. Copilul se duce la culcare și după ce se pune în pat, aude o voce. Samuele, Samuele. Copilul nu știe despre ce e vorba, nu știe că Dumnezeu vrea să-i vorbească, se ridică în picioare și fuge la preot, la Eli. Și preotul zice, ce-i cu tine? Păi m-ai chemat. Nu te-am chemat, du-te înapoi și te culcă. Și copilul, un copil respectos, un copil deosebit, se duce înapoi și se culcă. Dar n-apucă să doarmă. N-apucă să țipească. Și aude din nou vocea, Samuele, Samuele. Copilul din nou se ridică în picioare, repede la preot. Eli, m-ai chemat, spune Domnul meu. Și el zice, nu te-am chemat, du-te înapoi și te culcă. Și se duce înapoi și se culcă. E așa de trist când Dumnezeu vrea să-ți vorbească și tu nu știi. Și așa de trist când ai vrea să-ți vorbească și nu-ți vorbește. În ambele situații iese rău. Și a treia oară, din nou aude vocea, Samuele, Samuele. Și până ca Samuel să zică, da, ce s-a întâmplat? Se ridică repede, se duce la preot, îl mișcă, Părinte, Doamne, spune.
Și atunci Samuel, preotul Eli, își dă seama că acelui copil dorește să-i vorbească Dumnezeu. Ciudat că el era mare preot și nu-i vorbea nimeni. Ciudat că deschidea Sfânta Scriptură și nu găsea niciun răspuns. Ciudat. Își dă seama și spune lui Samuel, du-te și culcă-te. Și dacă o să mai auzi odată chemarea, să spui așa, vorbește, Doamne, căci robul tău ascultă. Se duce Samuel înapoi și aude din nou, Samuele, Samuele, cineva vrea să-ți vorbească. Și Samuel spune, vorbește, Doamne, căci robul tău ascultă. Folosesc acest pasaj, acest eveniment din Sfânta Scriptură ca să găsim un răspuns la întrebarea de ce Dumnezeu, atunci când de multe ori ne interesează voia Lui, nu ne vorbește. Ce se întâmplă? De ce atunci când vorbim despre Dumnezeu și cineva ne taie firul și zice, dar de unde știi că e de la Dumnezeu? Rămânem în aer și nu știm, o fi de la Dumnezeu? Chiar, nu știu. Într-adevăr, o fi de la Dumnezeu, o fi de la Satana, de unde? Se apropie sărbătorile. Și în curând, unii cred, sau poate simt lucrul acesta, că nu va exista sărbătoare de Paște fără ouă roșii, fără anumite. Așa spune cineva odată, zice, uite, eu nu pot să simt sărbătoarea dacă nu sunt acele... Și în timp ce unii vor sărbători așa, alții își vor pune întrebarea, oare e bine, oare e de la Dumnezeu sau oare e de la Satana? Nu vreau să pun în balanță și nu vreau să zic nimic. Nici despre ouăle de Paști, nici despre iepuraș. Nu vreau să vorbesc despre acestea. Ci lasă și o întrebare. Tu de unde știi când îți vorbește Dumnezeu și când îți vorbește Satana? De unde știi dacă un lucru e de la Dumnezeu sau e de la Satana? Primul răspuns pe care ați putea să mi-l dați și îl știți cu toți este găsim în Sfânta Scriptură tot ce ne trebuie pentru viața aceasta. În Cuvântul lui Dumnezeu este voia Lui. Sunt de acord cu dumneavoastră, însă trebuie să nu uitați că cu acest cuvânt în mână, unora le vorbește Dumnezeu și cu acest cuvânt în mână, unora le vorbește Satana. De ce, când vine vorba de cuvântul lui Dumnezeu, unii se simt responsabili să facă așa cum scrie, alții se simt responsabili să interpreteze? De ce pentru unii închinarea e într-un fel, pentru alții în alt fel? De ce? Stau puțin să mă gândesc la o explicație a unor doctori. Doctorii au constatat că o persoană care stă mult timp în întuneric ajunge să-și piardă simțul vederii. Ați știut lucrul ăsta? Nu dacă stai o zi cu plasturele pe ochi. Eu am stat odată, cred că o săptămână, mi-a intrat ceva în ochi și a fost destul de grav, încât mi-a zis ochiul ăsta nu mai trebuie deschis. Mi-au făcut anumite lucrări pe acolo și mi-a pus un plasture și a trebuit să stau o săptămână. Știți ce rău e o săptămână să vezi numai cu un ochi? E groaznic. Nu vedeam nimic în dreapta. Eram tot timpul tentat să mă lovesc de tocul ușile, vezi numai de la nas în stânga. Trebuie tot timpul să întorci capul în toate părțile. Imaginați-vă să stai pentru o perioadă destul de lungă de timp, ani de zile, în întuneric, și apoi să vrei să vezi ceva. Știți ce se va întâmpla? Nu o să mai vezi nimic. Știți cârtița cât vede? Știți cu ce vede cârtița? Zic cu nasul. Cu nasul. Vede cu nasul, în ghilimele. E un lucru foarte important să înțelegem de ce de multe ori nu știm când ne vorbește Dumnezeu. Și cu toate că Dumnezeu ne vorbește, fie suntem în situația preotului Eli, în care Dumnezeu i-a vorbit și lui, de el n-a auzit nimic și n-a înțeles nimic, fie suntem în situația lui Samuel, când am vrea să ne vorbească Dumnezeu, dar noi credem că ne vorbesc alții. Tu de unde știi că ceea ce urmează să faci e de la Dumnezeu sau de la Satana? De unde? În Sfânta Scriptură nu spune ce mașină să-ți iei.
Les dă niște principii. În Sfânta Scriptură nu zice dacă numele viitoarei soții sau viitoarelui soț e cutare. Îți dă niște idei, niște sfaturi. În Sfânta Scriptură nu-ți spune cum să faci în anumite situații. Și acolo ai nevoie de certitudinea că Dumnezeu te pune să faci lucrul ăla. Și că este în planul lui Dumnezeu. Pentru ca și urmările să fie binecuvântate de Dumnezeu. E atât de simplu să faci o treabă, inițiezi o treabă, dar într-un final, dacă iese cumva rău, te întorci și îl întrebi pe Domnul: Doamne, de ce a ieșit așa? Știți care e primul răspuns pe care îl aud eu în urechea mea? Dacă când te-ai apucat să faci treaba pe mine, de ce nu m-ai întrebat? Nu-i așa? Există câteva lucruri pe care ar trebui să le știm. Spune undeva în Sfânta Scriptură care este motivul pentru care oamenii nu-L aud pe Dumnezeu și apoi spune și cum ar trebui să se poarte oamenii ca să-L audă pe Dumnezeu. În Sfânta Scriptură spune așa: Fiul omului, oamenii aceștia își poartă idolii în inimă și își pironesc privirile spre ceea ce i-a făcut să cadă în nelegiuire. Să mă las eu să fiu întrebat de ei? E din Sfânta Scriptură. Dumnezeu spune că de fiecare dată El dorește să ne ajute, să ne povățuiască, să ne arate care este voia Lui. Însă de multe ori voia noastră primează. Vreau să fac treaba asta. Nu mă mai interesează ce vrea Dumnezeu. Eu vreau să fac treaba asta. Și la un moment dat spune că acea cauză care ne duce pe noi în situația să n-auzim când ne vorbește Dumnezeu și să nu știm ce vrea Dumnezeu în viața noastră, este tocmai din cauza că am adoptat niște idoli în viața noastră și suntem atât de fericiți și privim cu atâta fericire la ei, încât nu mai auzim vocea lui Dumnezeu. Și spune cuvântul lui Dumnezeu din Ezechiel 14, versetul 3, Fiul omului, oamenii aceștia își poartă idoli în inimă și își pironesc privirile spre ce a făcut să cadă în nelegiuire. Ei sunt atrași, sunt entuziasmați de idolii lor. Să mă las eu să fiu întrebat de ei? Să le răspund? Știți care e răspunsul de aici? Știți că tot Domnul zice și răspunsul. Mai vă aduceți aminte din Sfânta Scriptură? Să le răspund? Ce credeți că zice Domnul? Da sau nu? Nu știu. Domnul zice, da, le voi răspunde. Și îi voi prinde, știți unde? În inima lor. Unde sunt idolii lor? Vorbește, Doamne, căci robul Tău ascultă, funcționează doar atunci când te-ai hotărât să te pui la dispoziția lui Dumnezeu. Există evenimente în viața noastră când am vrea fierbinte să ne vorbească Dumnezeu, să ne arate că aia este calea și că așa trebuie să facem ca să nu iasă rău. Și de multe ori n-auzim glasul lui Dumnezeu și de cele mai multe ori motivul este următorul. Idolii aceia din inimă nu mai dă voie lui Dumnezeu să vină. Dumnezeu vorbește și în timp ce Dumnezeu vorbește, Eli n-aude nimic. În 1 Samuel, de la capitolul 3, Dumnezeu face o descriere și spune, i-am vorbit lui Eli, dar din pricina idolilor pe care și-a ales și din pricina faptului că el nu își mustră copiii și a lăsat să facă lucruri care nu trebuiau făcute, din cauza asta, asupra casei lui nu va fi niciodată o jertfă care să le șteargă păcatul. Și în timp ce Dumnezeu vorbește, Eli n-aude nimic. Și în timp ce Dumnezeu vorbește, un copilaș aude. Știți de ce? Pentru că acel copilaș n-apucase să-și așeze idolii în inimă. Și acel copilaș era dispus să asculte ce vorbește Dumnezeu. Există atâtea exemple în Sfânta Scriptură în care oamenii sunt prezentați în diferite ipostaze și Dumnezeu dorește să le vorbească, însă ei ar vrea să audă voia lui Dumnezeu, dar n-ar vrea să o audă. Ba ar vrea, ba n-ar vrea. Știți câteva exemple? Haideți să le luăm pe scurt.
un tânăr bogat vine la Domnul Iisus. Vă aduceți aminte? Și tânărul acesta bogat vine la Domnul Iisus ca Domnul Iisus să-i vorbească. Știu că mai lipsește ceva. Doamne, vorbește, căci sunt aici, ascult. Și Domnul Iisus Hristos îi spune ce are de făcut. Zice, se pare că ai un idol în inimă și idolul acela este bogăția ta. O, Doamne, nu e chiar așa. Adică sunt și alți oameni bogați care nu au nicio problemă cu asta. Dar însă dacă vrei să vezi cum e cu idolul din inima ta, cât te cinstești pe tine, atâta cinstește-mă pe mine. Nu trebuie să dai mai mult. Te cinstești pe tine cu tot ce ai, așa? Acum cinstește-mă și pe mine cu tot ce ai. Adică dă tot ce ai. Și în momentul acela, idolul i-a tras în junc și a zis, hai să plecăm de aici. Nu-i de noi. Am vrea să ne vorbească Dumnezeu, dar nu așa. E ceva rău bogăția? Nu. E rău dacă ajunge un idol. E rea frumusețea? Nu e rea. Dar există acum o abundență, ați observat? O abundență de publicitate făcută frumuseților. Ați văzut? Există locuri, site-uri le zice. Da? Sunt locuri, site înseamnă loc, zonă, o zonă. Există zone în care oamenii își prezintă frumusețea în diferite ipostaze. Cum arată așa? Cum arată așa? Cum arată? Și sunt frumoși. Nimic de zis. Și Domnul zice, dacă crezi că asta nu e un idol în inima ta, atunci prezintă-mă și pe mine cât te prezinți pe tine de frumos. Cam asta ar fi măsura. Dacă vrei să vezi ce idole ai, fă pentru Dumnezeu ce faci pentru ei. Și dacă nu poți, e clar că... Și Dumnezeu spune, frumusețea pentru tine nu e nicio problemă. Eu te-am înzestrat cu ea. Dar a ajuns să fie pentru tine un idol. Nu, Doamne, nu. E frumos acum asta. Dacă nu e un idol, prezintă-mă pe mine cât te prezinți pe tine însuți. Fă-mi și mie aceeași prezentare frumoasă cum să faci și ție. Și aici lucrurile deja încep să nu mai fie la locul lor. Concluzie. Toate lucrurile pe care ni le-a oferit Dumnezeu sunt bune. Însă anumite lucruri din viața reală de zi cu zi pot să ajungă în niște idoli atât de încăpățânați în inima noastră, încât pe noi să nu ne mai intereseze ce zice Dumnezeu și noi să nu mai vrem să auzim glasul lui Dumnezeu. Însă într-o zi Dumnezeu va vorbi. Și dacă nu-i va vorbi lui Eli, îi va vorbi lui Samuel și își va anunța judecata. O fetiță le spune părinților într-o zi, am văzut un afiș și pe afiș scria, a venit circul. A venit circul în oraș. Și părinții, ce să facă? Hai să mergem la circ. Și fetița îi ia de mână pe părinți, că de regulă așa se întâmplă. Cei tineri îi conduc pe cei în vârstă. Cei în vârstă nu mai au autoritatea să-i ducă pe cei tineri și cei tineri îi duc pe cei în vârstă. Și îi ia de mână pe părinți și hai. Și ajung la circ. Și mama sau tata scoate portofelul, scoate de acolo suma ca să plătească, cât 3 bilete. Tește 3 bilete, intră înăuntru, văd animale, tot felul de lucruri, fiecare cu animalul lui, cu idolul lui. Își expuneau fiecare animalele, ce știu să facă, cum știu să dea peste cap, frumos. Se întorc acasă. Și peste câteva zile se duc și la biserică. Și când ajunge la biserică, vine și momentul în care cineva cu coșul se duce prin mulțime. Și ajunge și în dreptul lor. Și mama scoate din nou portofelul și pune din portofel în coș. Și fetița stă, se uită. Era ea destul de mică, dar încă n-avea inima plină de idoli. Și după ce pleacă nenea cu coșul, îi dă un cot la mămică și zice, mama, așa e că la biserică e mai ieftin ca la circ? Mama să intre în pământ, pentru că asta era realitatea. Idolii vor tot ce ai.
tot. Și atunci când nu mai auzi ce zice Dumnezeu, este din cauza că, spune Dumnezeu, oamenii aceștia își poartă idolii în inimă și își pironesc privirile spre ce a făcut să cadă nelegiuire. Să mă las eu întrebat de ei? Închei pe un ton frumos, cu o încurajare. Da, Dumnezeu vrea și în situația aceasta să le vorbească oamenilor. Singura problemă este că de cele mai multe ori idolii aceia nu-l mai lasă pe proprietar să mai miște nici în dreapta, nici în stânga. Și când ai fost cuprins de idoli, ești ca unul care ești legat și nu mai poți face nimic. Așa vorbește Domnul oștirilor. Îndreptați-vă căile și faptele. Semănați potrivit cu neprihănirea și veți secera potrivit cu îndurarea. Desțeleniți-vă un ogor nou. Este vremea să căutați pe Dumnezeu ca să vină și ploaie și mântuire. Amin. În orice situație te-ai afla, oricâte întrebări ai pune lui Dumnezeu, s-ar putea să nu primești răspuns. Motivul principal este un idol care nu vrea să plece din inimă. De fiecare dată când vrei să auzi cuvântul lui Dumnezeu, de fiecare dată când vrei să auzi voia lui Dumnezeu în legătură cu o situație din viața ta personală, trebuie să-ți îndrepți căile și faptele, trebuie să semeni potrivit cu neprihănirea, ca să poți secera la un moment dat răspunsul, să poți să primești un răspuns. Există piedici în viața noastră care ne împiedică să auzim voia lui Dumnezeu. Și acestea toate trebuie să fie îndepărtate. Avem nevoie foarte mare să știm ce trebuie să facem în anumite situații ale vieții noastre. Dacă nu știm, luăm decizii în mod pripit. Decizii pe care le vom plăti într-o zi, s-ar putea chiar cu mântuirea noastră. Dumnezeu spune așa: dacă cineva mai vrea ca Dumnezeu să-i vorbească, trebuie pe lângă expresia aceasta, vorbește, Doamne, căci robul Tău ascultă, să caute să scape de idolii aceia din inimă. Pentru că dacă nu se scapă de ei, în niciun caz nu va putea să audă voia lui Dumnezeu. Ne aflăm fiecare dintre noi în situații diferite și fiecare dintre noi avem undeva puși bine deoparte, zic eu, s-ar putea să nu fie adevărat, dar zic eu, avem puși deoparte idolii. Îi ținem cumva feriți, să nu cumva se atingă cineva de ei. Și în același timp dorim ca Dumnezeu să ne vorbească. Și Dumnezeu spune, eu vreau să-ți vorbesc, dar trebuie să fii precum Samuel, copilașul. Să nu fii prea bogat, adică să n-ai idoli în domeniul acesta. Ce spuneam punctul 2? Să nu te etalezi cu frumusețea ta, nu neapărat exterioară, poți să o etalezi pe cea interioară, cât sunt eu de deștept. Ce fragmente știu eu să zic acolo, dau niște citate de... Nu te etala cu frumusețea ta, ci cu a mea. Și nu în ultimul rând, nu umbla pe la circ. Adică nu umbla acolo unde oamenii își etalează idolii și animalele lor. Dacă vrei ca Dumnezeu să-ți vorbească, îndepărtează idolii din viața ta pentru ca Dumnezeu să poată să-ți vorbească. Și Dumnezeu a venit, s-a înfățișat, l-a chemat ca și în celelalte dăți, Samuele, Samuele, și Samuel a răspuns, vorbește, căci robul tău ascultă. Atunci Dumnezeu a vorbit. Dragilor, îmi pun și eu întrebarea în anumite situații ale vieții mele, ce trebuie să fac? Și mă gândesc că trebuie să fac așa sau trebuie să fac așa. Însă trebuie să am și certitudinea că ceea ce vreau eu să fac este după voia lui Dumnezeu. Și pentru a avea certitudinea aceasta, Dumnezeu îmi cere ceva, să renunț la idolii aceia pe care îi îngrijesc foarte, foarte bine. Și spune cuvântul lui Dumnezeu, e vremea să căutați pe Dumnezeu, ca să vină și să ploaie mântuire. Samuel, copilașul acesta, avea ceva în plus. Avea ceva în plus. Ceva ce n-aveau ceilalți din vremea lui. Și
Lucrul acela pe care îl avea Samuel era următorul. Nu-mi doresc nimic mai mult în viața aceasta decât să cunosc voia lui Dumnezeu și să o trăiesc. Dispare toți idolii din viața mea, dispare toate nenorocirile în mijlocul cărora eu trăiesc, pentru că trăia într-un mediu, cu toate că era bisericesc, era un mediu dezastruos. Spune că în biserica aceea și la poarta acelei biserici, acelui templu, se efectuau cele mai nenorocite acte. Și în situația aceea Samuel este gata să-i spună lui Dumnezeu: Doamne, vreau să aud voia Ta. Dragilor, vă veți afla în diferite situații în viața aceasta în care veți voi să auziți voia lui Dumnezeu. Un lucru e sigur. Nu-L veți auzi atâta vreme cât veți avea idoli puși deoparte în inimă. Ei nu vă vor lăsa niciodată să auziți voia lui Dumnezeu. Și întotdeauna când Dumnezeu vă va vorbi, veți spune: da, dar știu eu mai bine ce e pentru mine. Și întotdeauna când veți alege să vă consacrați înaintea lui Dumnezeu și să îndepărtați idolii aceia din inimă, de fiecare dată Dumnezeu promite să vorbească omului. Fac un apel acum a toți cei care își doresc ca în viața lor să se schimbe și lucrul acesta. Și de fiecare dată când adresează o întrebare lui Dumnezeu: Doamne, nu știu ce să fac acum, să primească și răspunsul. Și de fiecare dată când vor zice: vorbește, Doamne, căci robul Tău ascultă, sau roaba Ta ascultă, să audă și ei cuvintele care sunt scrise imediat după aceea: și Dumnezeu le-a vorbit, să poată să se ridice în picioare și împreună cu mine să ne rugăm Bunului Dumnezeu și să ne consacrăm înaintea Lui pentru acest lucru. Invit pe toți cei care doresc să înalțe rugăciunea împreună cu mine să se ridice. Părinte Sfânt, venim înaintea Ta să te rugăm să ne ierți, că de multe ori confundăm voia noastră cu voia Ta. Și de multe ori dorim să se împlinească voia noastră, cu toate că își cerem Ție acordul. Te rugăm să ne ajuți ca în viața pe care o trăim de acum înainte pe acest pământ, să căutăm nu voia noastră și ce vrem noi, ci să căutăm voia Ta și ce vrei Tu. De fiecare dată când vom fi puși în fața unei alegeri, să nu fie cum vrem noi, ci cum vrei Tu. Pentru că în momentul în care vom rosti și noi cuvintele: Doamne, vorbește, căci robul Tău sau roaba Ta ascultă, Tu să ne poți răspunde. Ajută-ne, Părinte Sfânt, ca de acum înainte să căutăm voia Ta. Ajută-ne ca de acum înainte să nu uităm că în fiecare zi a vieții noastre trebuie să ne reconsacrăm înaintea Ta. Ajută-ne, Părinte, ca de acum înainte tot ce vom face să poarte amprenta Ta. Și ajută-ne, Doamne, ca urechile noastre să fie sensibile. Și chiar dacă am trăit ani de zile în întuneric, ajută-ne ca din nou să putem vedea. Să putem vedea voia Ta, să putem auzi îndemnurile Tale, în așa fel încât viața noastră să se schimbe și întotdeauna, în fiecare clipă a vieții noastre, să fim în armonie cu Tine. Ne predăm viețile noastre înaintea Ta și Te rugăm pentru toți cei care s-au ridicat în picioare. Ajută-ne ca viețile noastre să se schimbe. Și îți mulțumim pentru toate, prin Domnul Iisus. Amin.